Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru săptămâna care a trecut, weekendul care a trecut, perioada de 40 de zile. Dumnezeu este bun și îi mulțumesc lui că îmi deschide ochi să văd cât de real este și cât de mult avem de pierdut dacă ne mulțumim prea ușor cu ceea ce ni se prezintă despre el într-un mod superficial. Slava lui Dumnezeu stă în ascunde. Asta înseamnă până un om nu este într-o căutare, nu poate descoperi, nu îi se va da acces la anumite lucruri prețioase. Trebuie să înțelegi, fratele meu, trebuie să înțelegi, sora mea, este un lucru să fii mântuit. E altceva Dumnezeu să-ți dea acces la taine, la lucruri ascunse. Este un lucru să fii mântuit. E altceva să intri pe deplin cu ceea ce Dumnezeu avea în minte, planul lui când te-a mântuit. Sunt lucruri foarte importante care mereu trebuie să le aduc aminte. Este un lucru să ieși din Egipt, este alt lucru să intri în Canaan, ca să simplific. Și înainte să continuăm, să ne întoarcem la personajul nostru, la ceea ce studiem și să revenim chiar asupra unei lucruri care l-am văzut pentru a continua mai departe. Aș vrea să te gândești la provocări din viața ta. Acum, dacă nu ai provocări, un singur lucru care pot să-ți spun este mai trăiește. Da? S-ar putea în această dimineață să spui, ok, mesajul ăsta nu este pentru mine, că la mine totul e bifat verde, totul e bifat ok, și atunci deja pentru tine îți spun doar, ok, ascultă totuși, mai trăiește, da? Mai devreme, mai târziu, dar provocările vor veni. Trebuie doar să mai trăiești. Aș vrea să te gândești la provocările serioase din viața ta. Poate chiar provocările care puțini oameni le știu. Poate chiar provocările care doar tu le știi. Aș vrea să te gândești la ele. Știi, noi oamenii avem nu unul, de fapt mai multe mecanisme de apărare pentru a păstra viața. Și avem mecanisme de apărare pentru a prezerva deja viața noastră în termen de trupul nostru să nu fie rănit sau lovit într-un mod grav, dar avem și mecanisme de apărare ale sufletului. Unde, de exemplu, știința îți va spune nu că știința este adică, cum să spun, nu că știința are totdeauna dreptate, dar pentru că tocmai știința caută, ajunge uneori sau de multe ori să descopere, să află anumite lucruri care sunt adevărate, dar nu înseamnă că are totdeauna dreptate, bineînțeles. Dar, de exemplu, știința o să-ți spună că mai ales cei care au studiat mintea, comportamentul oamenilor,
Îți va spune când un anumit fenomen sau chiar un anumit eveniment e prea dureros pentru noi, unul din mecanismele de apărare este să-l uităm. Să nu ne mai amintim de el. E o formă să ne protejăm. Pentru că amintirea lui este prea dureroasă. Și uneori vei fi uimit de lucrurile care le-ai trăit, dar le-ai uitat. Unde mă duc cu asta? Uneori tot așa, sunt provocări care le avem. Dar pentru că poate nu am găsit rezolvare, nu am găsit soluția la acele provocări, intri în partea uitării. Nu uitării în sensul că nu mai știi de ea, dar nu mai vrei să-i acorzi atenție. Pentru că dacă ai acorda prea mult atenție, ți s-ar mari durerea. Și atunci prefer să ignor. Să uit. Să treci la altceva. Și când zic gândește-te la provocările tale, s-ar putea să fie unele, poate chiar cele mai importante, nu să-ți vină neapărat din prima. Dar dacă stai și iei timp, o să le vezi. Pentru că după ce te gândești la aceste provocări, după ce le identifici, după ce le vezi, lucrurile care ai încercat să rezolvi, de care ai încercat să scapi, de care și sunt încă acolo. Aș vrea să-ți spui următoarea întrebare. Cum se va face lucrul acesta? Cum se va face lucrul acesta? Și știi, în Scriptură avem două perbine. Avem multe contexte unde oamenii pun această întrebare, chiar dacă nu o pun exact mot-a-mot în această formă. Da? De exemplu, când Elisei e înconjurat de armata siriană și slujitorul vede armata, zice, Doamne, cum vom face? Adică cu alte cuvinte zice, dar cum o să ieșim, cum o să scapăm din situația asta. Da? Dar aici vreau să mă gândesc la două persoane care găsim în Evanghelia după lui Luca, care primesc o veste bună, extraordinar de bună, prea bună, încât ei pun această întrebare. Problema noastră este că am ajuns poate nici să nu mai punem această întrebare. Deși suntem în poziții similare. Dacă te uiți la ceea ce Pavel descoperă despre ce înseamnă a fi o nouă faptură în Hristos, toți ar trebui să ne uităm la viața noastră, mântuind fiind, și să vedem ce zice Scriptura și toți ar trebui să punem această întrebare. Cum se va face? Ok. Hai să merg în Scriptură. Luca 1, cu 18, Zaharia a zis îngerului, din ce voi cunoaște lucrul acesta, fiindcă eu sunt bătrân și nevasta mea este înaintată în vârstă? Zaharia zice, ce spui tu? Cum se întâmplă? Nu o zice cu cuvintele astea, dar asta este gândul. Adică eu sunt bătrân, soția mea e bătrână. Cum să se întâmplă să avem un fiu acum? Apoi,
Versetul 34, 1 Luca cu 34. Maria a zis îngerului, același înger, care vine cu o veste similară, dar și mai, cum să zic, mai explozivă, mai extraordinară. Maria a zis îngerului, cum se va face lucrul acesta? Fiindcă eu nu știu de bărbat. E același uimire vis-a-vis de vestea bună. Cum se va face lucrul acesta? Fratele meu, sora mea, o să continui, dar închei cu gândul acesta. Dacă nu ajungem la punctul în care, vis-a-vis de cuvântul lui Dumnezeu, vis-a-vis de cuvintele lui Hristos, vis-a-vis de promisiunile lui Dumnezeu, nu ne găsim în poziția lui Zaharia, nu ne găsim în poziția Mariei, unde să ne întrebăm, dar stai un pic, cum asta o să se facă? Înseamnă că n-am înțeles încă mesajul Evangheliei. Nu, hai să reformulez. Mesajul Evangheliei, de fapt, l-am înțeles. Dacă suntem mântuiți, înseamnă că l-am înțeles. Am înțeles mesajul Evangheliei pentru a fi mântuit. Dar nu am înțeles pe deplin tot ce vine cu Evanghelia. Tot ce presupune a fi născut din nou. Dar ți-am zis, avem acest mecanism de apărare. Când ceva ne depășește prea mult sau eșecul este prea mare, preferăm să uităm de el ca și cum nu există. Și atunci nu ne mai punem întrebarea cum se va face lucrul acesta. Mă opresc aici azi dimineața. Să continuăm mâine, Dumnezeu să te binecuvinteze.